Spunem bună ziua daily vlogului de luni și totodată un început de săptămână minunat și cu spor. Pe mine m-a prins începutul săptămânii în grădină, mai precis în solar, unde a trebuit să scot toată fasole cățărătoare, care nu a avut rod absolut deloc. Nu știu care este cauza, probabil căldura în exces și numai. A trebuit să o scot afară și să fac curat în solar, să curăț tot. După care mi-au făcut cu ochiul și niște răsad de căpșuni. Am încercat să-l pun în alveole, să vedem dacă se prinde, să mai facem măcar un strat de căpșuni. Roadele naturii m-au captat puțin, m-am oprit să culeg și puțin fasole fideluță. Avem și fasole lată, așa o loagă, dar din cauza căldurii excesive și a ploilor acide este foarte slabă ca rod. Dar mulțumim lui Dumnezeu pentru ceea ce avem și nu ne plângem. Spre după amiază am aprins puțin laptopul, am avut puțină treabă și mi-am ocupat restul timpului împreună cu copiii. Voi ce faceți azi?